E genul de oraș pe care nu o să-l uiți niciodată. Papa, cazare frumoasă! Pam, pam! Dacă vreți să vedeți cazarea aceasta detaliată și cum a fost experiența, mergeți în vlogul anterior după ce îl vedeți pe acesta. Bună ziua! Ziua 2 din Chongqing, cel mai mare oraș din întreaga lume. Populația sa este de 32 de milioane. Gândiți-vă că în România suntem 18 milioane, 19 și ajungem cu tot cu diaspora aproape la 22. Și suprafața sa este de 1 pe 3 din întreaga România. Așa că merită să vizionezi acest vlog, cu mențiunea că este vlogul numărul 2. Am mai făcut un vlog anterior cu Chongqingul, care este foarte simpatic, dar merită să-l vizionați și pe acesta. Hai să mergem să ne mai plimbăm prin Chongqing, un oraș montan, dacă vă vine să credeți. Chinezii, în toate locurile în care am fost, au dat senzația de bolnavi. Toți tușesc, scuipă, horcăi din plămâni, așa, într-un mod foarte nasol. Eu și Andrei am crezut că o să ne îmbolnăvim, dar aparent suntem tare ca piatra, frate. Chiar pot să înțeleg de ce de-a venit pandemia de la chinezi. Bă, am o răceală din aia, ca pe timpuri, așa. Au ei boli câtă imunitate avem noi. Dar n-am fi avut nici noi imunitatea asta dacă nu ne dădeau ei boala care o paralizat toată lumea timp de câțiva ani. Wink, wink. Am mai fost și ieri în piața asta, dar ne-am întors ca să-și ia Andrei ochelarii de soare, că nu a găsit ceva să-i placă mai mult ieri. Și e foarte soare. Sunt 18 grade, vor fi astăzi. Vrem să mergem cu telecabina. Hai să vedem de unde luăm bilete. Cred că de aici. Este 100 de zile pe an, o ceață foarte groasă. Astăzi nu e foarte intensă, dar nu o să mergem cu telecabina, având în vedere că nu o să vedem mare lucru. Asta e un parc, dar nu știu de ce este atât de aglomerat. Sunt foarte surprinsă, hai să intrăm. Nu știu de ce, dar mă așteptam să fie super zen, așa, super relaxat, o oază de liniște. Și când colo e plin de oameni. Plin. Da, mă rog, un oraș cu 32 de milioane de locuitori, nu? Dau mâncare la pești. Și ăsta este pavilionul. Va trebui să urcăm, din păcate, pentru noi, pentru că în vacanța asta am făcut scări mai multe decât am făcut în ultimele 2 luni. Și mergem să vedem priveliștea asupra orașului Cyberpunk, Chongqing. Mamă, e foarte aglomerat aici. Acum e o secțiune bună, dar e foarte, foarte aglomerat. Chongqing, un oraș foarte aglomerat, foarte agitat. Oamenii sunt foarte agitați și vorbăreți. Este un oraș obositor, dar uitați-vă ce priveliște. Nicăieri în lume n-am mai văzut vreodată așa ceva. Și mai ales, sincer, pentru ce oferă, e foarte ieftin. Am venit cu, mai ales noaptea, dar asta vedeți în episodul trecut. Taxiul este ieftin. Pe 2 feluri de mâncare am dat 20 de lei ieri la street food. Acum că nu mi-au plăcut mie pentru că au condiment, e partea a doua. Orașul în sine este extraordinar și are foarte multe de oferit. Această pagodă, de exemplu, este în interiorul unui parc, este intrarea gratuită, dar ai parte de o priveliște pe care o să ții minte toată viața. Și un oraș atipic, fiind una dintre cele 4 orașe direct gestionate de către guvern. Aici sunt alte rigori și sunt alte principii care trebuie respectate. De exemplu, eu am avut cartela de telefonie de la Airalo cu internet nelimitat, pe lângă faptul că nu are număr de telefon, pentru că pentru a avea număr de telefon trebuie să mergi la sediu ca să îți verifice ei numărul de telefon, să-ți verifice pașaportul și să primească autorizație de la stat ca să-ți aloce un număr de telefon. Nu am avut deloc semnal. De asemenea, Surfshark, deși merge ocazional VPN-ul, pe anumite țări nu funcționează și este destul de greoi. Cele mai bune soluții pe care le-am găsit pentru a rămâne conectați au fost prin intermediul cartelei de telefonie achiziționate local din Beijing. Am mers la sediu și am vorbit acolo cu doamna și ne-a configurat.
China Telecom se numește, dar mai sunt și alte companii, cele naționale. Acelea sunt cele mai bune. De fapt, toate sunt naționale aici. De asemenea, pentru VPN, până acum, și am fost în 4 orașe, am mers fără probleme, am mers excelent Let's VPN. Problema este la Airalo, la China.com, că am rămas fără semnal complet ieri și n-am avut net, dar Andreea a avut prin China Telecom și recomand. Ia uitați ce am găsit. Ce tare! Wow! Nu știu care e faza. Ieri, poate de la oboseală, pentru că am fost o săptămână în China și vă dați seama, în fiecare zi câte 15-16 km pe jos minimum, având în vedere că sunt foarte multe scări, e foarte mult de mers înclinat, a fost destul de obositor, dar nu-mi dau seama dacă de la asta sau de la ceea ce am mâncat. Mâncarea am mâncat ieri de la o doamnă dintr-un street food. Nu e vorba de faptul că nu era bună mâncarea, pentru că n-am prezentat simptomele de toxinfecție alimentară, ci cred că pur și simplu nu-mi priește mie deloc un anumit condiment pe care l-au ei și îl pun destul de agresiv în această zonă. În Beijing n-am avut problema asta, dar și de când am venit în Chengdu, acum Chongqing, au ceva ca și cum îți amorțește limba. Știu că ziceți că poate este ăla de Sichuan, piperul ăla roșu, dar nu e, că e verde negrușor așa, ca niște, nu știu ce să zic, dar pun foarte mult. Ieri am mâncat și a fost singura chestie pe care am putut să o mănânc și seara la 9:30 aveam, nu știu, frisoane, îmi era greață, mă simțeam rău. Hai să vă arăt și unde suntem acum. Suntem în genul acesta de piață. Aici suntem. Ia uitați ce culoare frumoasă. Superbă culoarea asta. Ratul de poze, dar mai mic și mai select. Era semaforul de la Telecamion. Da. Un shop cultural din ăsta major așa, la trecere, deci nu se respectă deloc. Ești pieton, ești o cârpă, îi deranjezi pe toți și dă-te la o parte. Nu contează că e zebră, că e verde și că mai sunt 100 de oameni. O să te clasoneze 2 mașini, 3 scutere, să te miști mai repede sau să te dai din calea lor, repet, pe zebră, pe verde. Deci, prin urmare, viața aici nu are prioritate. Are prioritate... Poți să treci pe roșu dacă e. Adică am văzut oameni care trec pe roșu. E relativă treaba cu semafoarele, doar așa, orientativă. Orientativ, așa. Dacă vrei de asemenea să treci strada, ieri am mers peste 2 km fără să găsim niciun fel de pasaj, trecere, nimic. Și am mers de-am înnebunit ca să găsim o trecere. Ce alte diferențe culturale am remarcat? Cască cu gura deschisă, gârâi cu gura deschisă, sâbeșesc. Tot timpul când vine taxiul, mama, am crezut că acesta din spate care ne face cafeaua. Ăla. Yes. Stai așa. Deci voi știți cum zic la cappuccino? Cappuccino. Cappuccino. Mamă, zici că-s moldoveni. Ah, ce frigi. Gata, voiam să merg la templul ăla. Da, am văzut asta și merg aici. Am ajuns la un templu care, ce să vedeți, este chiar la baza zgârie norilor. Luohong Si este unul dintre templele lor cele mai vizitate, pe baza, bineînțeles, a poziționării și, cum se vede, e foarte vechi oricum. Am intrat la Luohan Si, la templu. N-am mai văzut niciodată budiță din ăsta tânăr. M-am enervat puțin. Tind să cred că aici sunt mai agitată, pentru că în celelalte orașe nu m-am enervat absolut deloc. Exact. Păi de asta am și vrut să venim aici, pentru că e foarte mișto contrastul. Adică te înțelegi cu ei
nu știu, le zicem în chineză, le traducem cu Google Translate. Îi arătăm aplicația ei, Alipay, îi arătăm. Ea ne cere 14, îi arătăm 14, după aia ne zice nu, 40. Bă, mă enervez. Wow, ce frumos e. Doamne. Știu un Battle Arena când văd unul. Îl recunosc. Da. Zi, ăsta n-arată ca un Battle Arena? Ba da. Mamă, ce tare e contrastul ăsta. Asta e că nu vreau să-i deranjez cum se roagă. Hai să vedem ce mai e. Absolut spectaculos. Băi, e frumos. Intrarea aici a costat 40 de yuan pentru amândoi, adică 28 de lei maximum. Credeți-mă, telefonul meu nu surprinde nici 1% din ce văd eu cu ochiul și sumi o apă. A fost superb aici, recomand la maximum să veniți. Chiar foarte, foarte, foarte frumos a fost. Chiar peste stradă de acest templu este bazarul de unde am fost noi să tot cumpărăm chestii. E foarte mișto, sunt foarte multe lucruri aici. Au și street food, dar v-am zis, relația mea cu mâncarea lor este de love-hate. Și acum mergem spre Jiangfa Bay, adică spre centru. Informație interesantă despre oamenii din Chongqing este faptul că pentru că au atât de mulți munți prin oraș, tot orașul este sub forma unor văi dealuri, munți și au o rezistență, sunt recunoscuți ca având o rezistență extraordinară. Pentru că vă dați seama, ei toată ziua, bună ziua, le urcă, le coboară. Am cumpărat de la un magazin local aceste 3 perechi de cercei. Sunt foarte frumoși și ador și foarte eleganți. Cam 70 de lei am dat pe toate 3. Deci pentru că nu ne înțelegem cu ei, am ajuns și eu să le explic la retardați, cum explică Andrei de obicei străinilor. Adică el și în Grecia, când merge, le explică bunicuțelor lor pe acolo. Tu vezi. Dar aici am ajuns și eu să mă compor ca Andrei. Am ajuns la KFC pentru că vă zic sincer, eu dacă mai mănânc ceva și are iarăși condiment din ăla din paralizează limba, mai ales când seara asta avem un tren de 2 ore jumătate și după aia încă un taxi de 1 oră, nu mai pot. Și eram disperați că n-am mai mâncat și noi ceva, un sos, o treabă. O maioneză pe care acasă nici nu ne uităm la ea, gen. Nu mă uit spre maioneză, acasă mănânc sos de smântână cu usturoi, dar aici nu există. Aici există doar condimente care îți paralizează limba. Și vreau să vă zic că ne-am tot certat cu aia. Sos alb, sos ca hamburger, sos de maioneză, sos alb, traduceam smântână, alb, nimic. Și ne-a dat, mă, că eu tot explicat Andrei, i-a tot scris sos ca hamburger. Și nu vă imaginați că e mare șmecherie. E burgerul ăla mititel de la KFC, la care, din nou, nu mă uit nici la ăsta. McChicken, cred. Deci nu mi-am cumpărat niciodată genul ăsta de hamburger. McChicken-ul. Exact. Dar aici, din păcate, nu priește mâncarea. Doamne ajută ca la următoarea locație să nu mai aibă condimente, la fel ca la Beijing, și hai să mâncăm. Deci am intrat într-un magazin și, uitați-vă, au cojit grefa. E reală? Arată foarte bine. Cred că mie e sete. Deci suntem într-un magazin. Unde? Hai. Suntem în magazinul Adidas și piesa asta. Și am crezut că i-am zis lui Andrei, mamă, zici că ești Ștefan Bănică. Și Andrei a zis, nici nu mi-am dat seama că nu sunt în România și nu cântă Ștefan Bănică. Ai fost foarte drăguț. Da, nici nu mi-am dat seama, nu. Ceva obișnuit, iau au început să bagi deja piese de Bănică. Îmi dau seama că există foarte multe prejudecăți legate de China în continuare. Foarte mulți oameni mi-au scris și apreciez, adică erau complimente, îmi ziceau, Doamne, ce curajoasă ești, Doamne, sper să te întorci cu bine, dar e o țară, vă zic sincer, cred că e cea mai sigură țară în care am fost vreodată. Nu mi-a fost frică, o secundă, și eu sunt foarte fricoasă de fel. Pentru asta am venit
pentru bluza asta. Îmi place cum îi stă. Vouă vă place? Chiar drăguță. Ia întoarce-te. Și mai întoarce-te. Așa, în slow-mo. Yes. La mulți ani, memușacu! Sunt fericit că mi-a luat, să știi. E foarte frumoasă și îți stă foarte bine. Ziceți în comentarii că îi stă bine. Dacă nu spuneți în comentarii că îi stă bine. Ia să vedem cât a costat. Deci jur că nu mai suport mirosul ăsta. Deci nu-l mai suport. Nu mai pot. Mor. M-O-R. Doamne, aici la voi să rămână. Aici. Bă, e șmecher rău de tot în Chongqing, vă zic. E extrem de colorat și de divers. De foarte, foarte mișto. E prea tare. Încă nu-mi vine să cred cât se uită la mine. Chiar am crezut că în Chongqing o să trecem mai neobservați. Știind că e un oraș atât de cunoscut în lume. Pauză de boba, o să ne luăm numărul 1 și numărul 3. Fiți atenți. De la aia, de la condimentul ăla mi-e rău, printre altele. Băutura asta cu mango e the best, de la Cha Panda. Este ca un fel de orez cu iaurt. Foarte bun. Mango face toată diferența. Se vede că azi e weekend, frate. Se vede. E aglomerat. Mamă. Da. Așa e când ai un oraș de 32 de milioane. Mergem la hotel, da, să luăm bagajele. Trebuie să ne luăm la revedere de la Chongqing. Nu pot să zic că îmi pare rău. Recomand să stați 2-3 zile. Pentru că e genul de oraș foarte frumos, dar foarte obositor. Chongqing. Ne pare foarte bine că am venit, dar nu ne pare deloc rău că plecăm, deoarece este un oraș foarte aglomerat și foarte obositor. Nu ne-am conectat la fel de bine cu localnicii cum am făcut-o în alte orașe. Exact. E ca un fel de București, așa, oamenii sunt stresați, sunt grăbiți, sunt agitați. Ca un Istanbul, ca un oraș foarte aglomerat. Ca o foarte mare metropolă. Yes. Cum nu e București. La revedere, Chongqing. Sper că v-a plăcut vlogul acesta. Urmează să mergem... De ce e agățat? De ce e agățat? Aleșin! What the fuck? Urmează să mergem cu trenul către o nouă destinație, către Zhangjiajie. Vă aștept și în vlogul următor. Nu cred că o să mai filmez ceva acum, să vedem. Dar vă mulțumesc că ați vizionat. Vă mulțumesc că dacă v-ați uitat și la celelalte episoade din China, pentru că sunt bombisime. Și vă pup! Uite, trecem pe pod! Nu cred!